Stăm de vorbă cu domnul Laurențiu Cezar Ștefan, producător local în Comuna Brătiști. Cum vine acest proiect în sprijinul dumneavoastră? Trebuie să vă spun că, în primul rând, eu sunt agronom, agricultor. Am o fermă, iar treaba cu produsele tradiționale pentru mine este un hobby, adiacent profesiei de bază, ca să spun așa. Acest hobby a plecat în special din dorința de a mânca produse ecologice. Și datorită faptului că îmi plac foarte mult animalele, am dezvoltat o mică fermă și pe acest segment. Acest proiect vine în ajutorul meu în următorul sens, să face posibil ca hobby-ul meu să devină profitabil, să transformă o activitate de plăcere într-o activitate profitabilă. Cât de vizibil considerați că veți fi la nivelul regiunii în urma participării la acțiunile proiectului? Iar domnul primar a enumerat târguri tradiționale și evenimente culturale. S-au achiziționat și modulele mobile de expunere a Destul de vizibil. Noi ne propunem să participăm la absolut toate evenimentele care pot fi organizate de Primăria Găriștea. Ați participat la evenimentul din 29? Da. Și cum a fost pentru dumneavoastră? Pentru noi a fost o surpriză, pentru că târgul am participat un pic cu inima îndoită, dar târgul a fost un succes. Noi am vândut absolut toate produsele pe care le-am expus. Este foarte bine. Înseamnă că vânzarea presupune, de fapt, o recunoaștere a calităților produselor dumneavoastră. Sperăm. Mulțumesc. Vă mulțumesc.